În inima munților Argeșului se ascunde o fortăreață ridicată pentru a rezista timpului și dușmanilor. Pentru a o cuceri, trebuie să urci 1480 de trepte, un drum la fel de greu ca istoria pe care o păstrează. Aici Vlad Țepeș și-a ridicat adăpostul, locul unde legenda se împlătește cu realitatea. Astăzi pășim pe urmele lui pentru a descoperi povestea unei cetăți care încă veghează asupra văii Argeșului. Și am început să urc. Foarte multă lume, uite, au pus gard electric. Câți juli sunt pe ăsta? Sunt 6,5? Știi? La mine a venit ursul la cor, mă. La Bolboci. Ia. 5,2, 6,8. Atât, 6,5, 6... Ăsta se duce și până în 9,4. E, oricum, de la 6,5 e ok. Au amenajat aici traseul, înainte nu erau așa scările. Au consolidat și au restaurat cetatea acolo sus, zidurile ei. Au primit infiltrații de beton, la fel și în stânci. Și au pus gard electric, că aici e nebunie curși. Haide, haide! Obositor. Da, ia, și-a luat Cezar cuțit, ia fiți atenți aici, ia uite cum taie cuțitul ăsta. E extraordinar. La a treia lovitură ai sfârtecat o buruiană. Hai, dacă urci la cetatea lui Vlad Țepeș, asculți Biugi Mafia. Poți să și dansezi și să te pună pe net, ca o cameră. Astea sunt și cu infraroșu. Și fii atent, sunt camere 360 care se rotesc. Așa observ eu. Da, astea se rotesc. Hai, Carole, să vedem ce facem până sus. O, da, toate florile, toate plantele le tăiați? Da, am tăiat. Da? Păi să te chemi ăștia aici să cureți traseul de buruieni. Când s-au adunat multe. Uite-i mâna, cosași. S-au pus pe cosit, ia uite. Cosesc cu cuțite de lemn. Tund iarba. Da, merge. Ia, vezi că dacă îți scapă ăla pe aici nu mă duc după el. Hai că trebuie să mergem. Ți-am spus că jos se urcă brusc și apoi e mai lejer traseul. E bine că au pus balustradele astea înainte, nu prea erau balustrade. Era doar un fier așa și nici ăla. Cetatea Poenar, ridicată de Vlad Țepeș pe culmile abrupte ale munților Argeșului, și-a redeschis porțile după un amplu proces de restaurare care a durat 3 ani și a costat peste 25 de milioane de lei. Zidurile au fost consolidate, traseul reamenajat, iar accesul modernizat, dar fortăreața își păstrează caracterul de bastion greu de cucerit. Pentru a ajunge la ea trebuie să urci 1480 de trepte ce străbat o pădure deasă de fag. În mod normal traseul se face în 45-60 de minute, dar pentru noi, o familie cu 2 copii, drumul a fost puțin mai lung și mai presărat cu opriri. Cei mici oboseau repede, dar și-au găsit de lucru cu niște cuțite de lemn cumpărate de Andreea de la magazinul de suveniruri de la intrare, un mic detaliu care a contat pentru că altfel ar fi găsit pretexte să renunțe. Ne-a luat aproximativ 45 de minute să ajungem sus, iar fiecare pas a fost răsplătit de imaginea cetății, așezată la aproape 850 de metri altitudine, deasupra văii Argeșului. Intrarea a costat 30 de lei pentru adulți și 20 de lei pentru copii, dar cei mici, sub 7 ani, au avut acces gratuit. Astăzi, zidurile Poenariului ne spun o poveste veche de secole, o poveste despre rezistență, sacrificiu și legende care încă ne fascinează. Nu știu exact cât am urcat, probabil am fi urcat jumătate din cele 1480. Bine că sunt porțiuni unde să mergem mai ușor. Abruptul nu mai e așa mare, panta e mai lejeră. Hai că mai avem un pic. Auzi, știi care ar fi combinația super tare? Cum? Eu știi ce aș fi făcut în locul ăsta? Aș fi făcut o telegondolă, mă, care să te urce până sus. Hai, Carole, hai că trebuie să ajungem până sus. Nu mai e mult. Hai, Carol, tati, hai că mai avem un pic și ajungem. Și apoi să-ți fac cunoștință cu Vlad Țepeș și cu prietenii lui, țepuiții. Mai avem 400 de trepte și am ajuns. Acum ieșim aici într-un luminiș și din punctul ăsta se observă deja cetatea. Deci nu mai avem mult. Ce a fost mai greu a trecut. Înainte era problemă când ploua, pentru că alunecai, veneai de-a berbeleac. De când au reamenajat traseul, e mult mai ok cu treptele astea. Nu mai aluneci, poți urca și coborî ușor. Și au făcut și băncuțe unde poți să stai, să te odihnești. Da, mă, da, stai puțin. Gata, ia uite aici cum se vede. Acolo e cetatea.
2 Încă ani. puțin și gata. Ce s-a părut așa greu? Da. Hai mă, tati, că am urcat foarte repede. Acasă vreau să-mi fac un duș și o să stau în pat. Da, tati, o să faci un duș Stau în pat. și o să deschid toate geamurile ca să te ia curentul un pic așa. Hai că am ajuns, ia uite aici cum este cetatea, cum își face apariția. Cât? Pe mă întreb cât am făcut? Nu știu cât am făcut. Ia uite, și-au pus aici și un binoclu din ăsta, un telescop. Da. Bă, dar avem binoclu, mă, scoate-l de aici și te uită. Pe apropie mai mult ca ăla. Pe ce, pe timp sau ce? Bă, aveți binoclul aici, eu l-am cărat de jos și voi vă uitați cu ăla. Ia uite aici. Pe un vârf abrupt al munților Făgăraș, deasupra râului Argeș, se ridică una dintre cele mai enigmatice fortificații ale României, cetatea Poienari. Situată pe versantul muntelui Cetățuia, la o altitudine de aproape 850 de metri, în apropierea comunei Areful, județul Argeș, această cetate a fost considerată vreme de secole un bastion imposibil de cucerit. Poziția ei strategică domina Valea Argeșului și controla accesul spre Transilvania, făcând din Poienari un punct militar și politic de prim rang în Evul Mediu. De fapt, primele urme de fortificare pe acest loc datează din epoca dacică, atunci când a fost ridicat un turn de pază, un donjon rudimentar menit să supravegheze valea. Mai târziu, în secolul al XIII-lea, domnitorii țării românești au înțeles potențialul militar al zonei și au extins fortificația. Însă momentul decisiv a venit în secolul al XV-lea, când Vlad Țepeș, voievodul cunoscut pentru politica sa de fier și pentru legendele țesute în jurul său, a transformat Poienariul într-o adevărată cetate de refugiu și rezistență. Pentru Vlad Țepeș, Poienari nu era doar o reședință temporară, ci și o fortăreață strategică. Amplasată pe un vârf de munte greu accesibil, protejată de versanți abrupți și de păduri dese, cetatea oferea un adăpost sigur în fața oricărui atac otoman sau boieresc. Se spune chiar că domnitorul ar fi folosit munca boierilor trădători din Târgoviște pentru a ridica zidurile și turnurile care astăzi încă mai dăinuie. Legenda spune că după o încercare de complot împotriva sa, Vlad i-a pedepsit pe boieri, silindu-i să care piatră și să lucreze la fortificația de pe culmea muntelui. Astfel, sângele și sudoarea dușmanilor săi au stat la temelia acestei cetăți. Din punct de vedere militar, Poienari era aproape inexpugnabilă. Zidurile groase din piatră și cărămidă, turnurile de observație și poziția deasupra râului o făceau greu de cucerit. Cetatea controla drumul prin Valea Argeșului, legătura dintre capitala de atunci Târgoviște și Transilvania. Orice armată care voia să treacă dintr-o parte într-alta trebuia să se confrunte cu această fortăreață. Din punct de vedere politic, prezența unei astfel de cetăți întărea autoritatea domnitorului și descuraja trădările boierilor, care știau că Vlad avea un loc sigur unde se putea retrage și de unde putea riposta. Mulți turiști asociază imaginea lui Vlad Țepeș cu castelul Bran. Însă adevărul istoric este diferit. Branul nu i-a aparținut voievodului țării românești. El a fost doar întemnițat acolo pentru o perioadă scurtă de timp, după ce a pierdut tronul. Reședința lui reală, fortăreața pe care o folosea ca refugiu și punct de comandă, era cetatea Poienari. De aceea, cei care vor să cunoască adevărata istoria lui Vlad trebuie să urce cele 1480 de trepte prin pădure și să ajungă la ruinele de pe muntele Cetățuia. Astăzi, cetatea se află în administrarea Consiliului Județean Argeș, care a investit recent peste 25 de milioane de lei în consolidarea zidurilor și reamenajarea traseului de acces. Lucrările au durat 3 ani și au redat publicului un monument istoric unic, integrat acum într-un circuit turistic modern. În ciuda restaurării, urcarea până la cetate rămâne o provocare. De sus, priveliștea asupra văii Argeșului și a munților Făgăraș este impresionantă, iar zidurile care au rezistat timpului și vitregiilor stau mărturie pentru epoca în care Vlad Țepeș a încercat să apere țara românească de invaziile otomane și de trădările interne. Pentru istoria românilor, Vlad Țepeș a rămas un simbol al dreptății neînduplecate și a luptei pentru independență. Politica sa aspră, bazată pe pedepse exemplare, a creat legende și povești care au circulat în toată Europa. Dar dincolo de mituri și povești de groază, el a fost un domnitor care a încercat să consolideze statul și să țină piept uneia dintre cele mai mari puteri ale vremii, Imperiul Otoman.
De aceea, cetatea Poenari nu este doar un loc de vizitat pentru priveliște sau pentru legendă. Este un loc al memoriei, o filă de istorie vie care arată cum pe culmile abrupte ale Argeșului s-a scris povestea rezistenței și autorității. Pentru turiști, urcarea la cetate înseamnă mai mult decât un traseu spectaculos. Este o călătorie în timp către adevăratul castel al lui Vlad Țepeș, către un loc în care legenda se întâlnește cu realitatea și unde fiecare piatră poartă urmele istoriei, iar importanța vizitării lui stă tocmai în această întâlnire directă cu trecutul, pentru că un popor care își cunoaște istoria nu este condamnat să o repete. Suntem la 822, deci aproximativ 850 de metri altitudine. Hai că am reușit. Nu credeam că să reușim aici. Mai ales cu ăștia mici. Este un alt punct de observație spre Valea Argeșului. 400 de metri diferență de nivel de jos de unde urcăm până aici. Mă, carul mai zăpăcit, merg acum, ho! Încet să nu cazi, cum spui tu. Hai! Darul insistă să ne arate turnul donjon al cetății sau punctul principal de observație și apărare, care în trecut a avut și rol de temniță. Deasupra este pusă o cupolă de sticlă pentru a proteja interiorul său de intemperii. Și am ajuns aici în vârful turnului donjon. Ia uite cum se vede de aici. Au fost realizate scări metalice care coboară până la baza lui, ceea ce în trecut nu exista, și o ușă de lemn masiv care amintește de perioada medievală. Aici, la cetatea Poenari, adevărata fortăreața lui Vlad Țepeș, istoria prinde viață la fiecare pas. Urcarea nu este ușoară, dar experiența merită din plin. Dacă v-a plăcut aventura noastră, nu uitați să vă abonați. Este gratuit, dar pe noi ne ajută foarte mult. Lăsați un like și dacă aveți întrebări sau povești de împărtășit, scrieți în comentarii. Ne revedem în următoarea aventură.